Salut, dragii mei, și bine v-am regăsit la un nou episod pe Made in Noi InStyle. Bine v-am regăsit la mica noastră serie pe acest metin minunat. M-am gândit astăzi să mai deschidem câteva cufere, pentru că, vedeți voi, mai am eu câteva cufere aici în afară de acestea două. După aceea mai mergem noi puțin la farmat, mai băgăm ceva la plus, mai una alta. Păi haideți să începem cu aceste cufere, pergamen binecuvântat și platoșă magică plus 0 de sura. Noi chiar n-am ce face cu ea. Ok, deci am dat fel cu cufărul. Avem noi aici foarte multe nebunii de făcut. Ok. Păi haideți să mergem noi în primul rând la crescut. 95, 85. Ok, nu știu care e treaba acum pe 85, dar chiar vreau să merg. Sper să nu-mi bugheze caracterul, pentru că dacă mi-l bughează este fail total. Ok. Super, nu mă lasă. Deci nu mă lasă. Efectiv nu mă lasă. Ok, țin minte că era o mapă care erau metine acolo. În fine, nu știu care este treaba. Ok, haideți să mergem în pădurea roșie. Următoarele. Pădurea roșie. Sfârșit. Ok, mergem noi frumos în pădurea roșie. Mergem acolo, mai batem noi ceva pe aici, mai creștem nivelul. Ok, vedeți voi aici, cineva a încercat să bată. Continuăm noi în locul lui. Încercăm noi să batem. Ok, deci se pare că noi reușim să batem acești mobi răi. Ok, deci vedeți voi cam care este dropul pe aici. Bine, în fine, dropul nu este cel mai bun drop, dar o să se simtă la metin dropul. Căutăm noi aici o piatră metin. O să vedeți că la nivelul 56 puteți bate în pădurea roșie la sfârșit la metin. Deci vedeți voi, cam astea sunt itemele mele, aceste pumnale, cuțite, cum trebuie să le spuneți. Au 50 medie și restul ce este mai bun, blocare și cam atât. În fine, nu sunt cele mai bune, le primiți de început, cum am spus, primiți aceste pumnale și un arc. Uitați, am găsit și primul metin, genial. Ok. Unul de 9 ore. Ok, avem noi aici scutul care ne dă corporal, semiom și putere. Mie nouă ne trebuia dexteritate, dar hai, merge și putere. Avem acest colier care ne dă 4/15 și 4 KPV. O vedeți, cam acesta este dropul. Avem noi aici cartea pietrelor, cartea spiritului, pergament, inel, XP și materiale. Ok, o să dau eu opțiuni limitat totdeauna, ok, ca să nu mai vă deranjeze sunet. Ok, mai căutăm noi aici încă o piatră. Deci vedeți voi cam care este dropul. Dropul este foarte, foarte bun. Pentru cartea pietrelor, adică pentru modul ca să poți să scoți ciobol după pietre, se farmează, deci nu este gratis cum credeți voi, mai și farmați. Nu e chiar așa. Nu este chiar așa treaba. Ok, vedeți voi, mai am aici niște jurnal, niște ceva de upgrade aici păstrate. Avem aici itemele pentru event, pentru giveaway-ul mai exact, care îl desfășor eu, plus acest colier care îl port momentan până am să-l dau. Nu uitați de giveaway. Ok, mai dăm noi aici așa, ca să scăpăm mai repejor. Ok, deci vedeți voi cam care este treaba pe aici. Mai căutăm noi aici frumos în copietă metin, mai mergem puțin prima pună, mai ne uităm noi puțin pe la shop-uri și vedeți, atmosfera este foarte liniștitoare, adică nu te duci în mapună și stai gen mama frate, o să mor. Nu este chiar așa. Ok, deci se pare că nu găsim, m-am dat puțin fail. În orice caz ați văzut și voi cam cum este cu dropul la pietrele metin.
Ok. O să mergem noi frumos prin mapunul și o să mai mergem noi puțin, probabil că o să dăm puțin la biolog ca să vedeți cam cum stă treaba la biolog. Ce este asta, frate? Ok. Nu, ce a fost asta? Ok, mergem noi puțin până la biolog să vedem cam cine cere. Și o să cam încheiem noi și acest mic episod. Acest episod nu am vrut eu să mă lungesc foarte mult, dar data viitoare promit să mă lungesc mult mai mult și să facem mult mai multe nebunii, mult mai multe chestii. O să mergem noi puțin până la biolog să vedem cam cum stă treaba cu el. Ups. Ok. Cam asta e treaba cu el. Bun, dragii mei, vă mulțumesc foarte frumos pentru vizionare. Eu am fost Zole și până pe data viitoare eu v-am salutat și v-am pupat pe toți. Ciao!